Ghiciți cine o să aibă 2 kg în plus la întoarcere. Da, deci aveți grijă la acești hoți, pe lângă cei români. Și pocloșul ăla, domnul Șoș. N-ați putea frumos să faceți o mică Veneție la noi de Târgu Mureș frumos? Asta e un cappuccino de 75 de lei. Cred că și spumă solidă, din cană. E un spot unde să stăm să ciocnim o felie de pizza. Ciao ragazzi! Plouă la Mureș, așa că hai să mergem undeva unde nu plouă. Reușit să stăm împreună, că avionul nu-i plin. Ne place când avem așa câte o rând numai pentru noi, deși zborul e foarte scurt. O oră și un pic. Mamă, ce diferență de temperatură aici și soare. Așa e, unde mergem noi de obicei, e și soare. Frumos, dacă există un premiu al făcătorilor de bagaje, îl merit eu. Vreau să spun și am în trollerul ăsta mic. Ce ai în troller? Deci am în troller 2 costume, adică 2 sacouri cu pantaloni, un pullover, 4 bluze, o pereche de bocanci, lenjerie intimă, un ondulator de păr, Te lăsa să treci cu ăla? 2 perechi de blugi și 2 fuste. Nu, asta da. Aici, Ce să mai mă, te pricep, mă. pentru lecții, contactați-mă. Stăm cazați în Mestre, care e chiar lângă Veneția, gen la 10 km, loc acolo de unde se ia trenul spre Veneția. Și acum mergem de la aeroport, ne-am luat bilete spre Mestre, 10 euro de persoană cu busul. Ne descurcăm. Deci nu știu dacă am specificat, dar Italia e țara noastră preferată din Europa. Suntem excited, abia așteptăm să ne lăsăm bagajele la hotel și să mâncăm pizza sau un tiramisu. Pastem. Italia întotdeauna e despre mâncare. Deci ne-am cazat la Leonardo Royal, iarăși. Am mai stat aici în Barcelona. Suntem la camera 727. Ne-am luat camera cea mai basic pentru că nu o să stăm în cameră. Uhu! E o cameră foarte mică, dar prezintă camera. Super camera. Hai că nici nu e așa mică. O cameră basic de hotel, ce să zic. Vedem de aici ceva autostradă, gară, habar n-am. Așa. Mai avem o baie și cam atât, bagiuri. Și se făcu lumina. Hello! Deci nimic special, dar curat și drăguț. Cam de asta aveam nevoie. Oricum, nu ne propunem să stăm mult. În care să-mi țin averile, când vin acasă cu toate averile mele. Murături? Cookies? Bine, dacă sunt pe gratis, bagă-le în bagaj. Scrie pe limba noastră. Nu ne prea pricep. Uite, avem un TV aici, un telefon, un cambar, putem spune că e smart. E ok, mi se pare raport calitate-preț, suntem foarte aproape de Veneția, am ajuns foarte repede la aeroport aici, avem aici gara care ne duce direct în Veneția, deci stăm fix lângă ea, sper că nu o să fie gălăgie. Și ca să fim rapid, am plătit 2300 de lei pe 4 nopți aici. Nu, mi se pare ok, fără mic dejun inclus. Micul dejun o să plătim în plus, doar în zilele în care o să mâncăm aici, că ne gândim să mai bine să mai mâncăm micul dejun și brunch-uri și în Veneția, ca să luăm vibe orașului. Și atunci nu ne-am plătit mic dejun în toate diminețile, o să ne plătim numai când mâncăm aici, e 12 euro de persoană. Nimă ce era gratis.
apă de Veneția. Asta e din canal. Eu asta Din grande canale ăla. Asta o și duc acasă cu amintiri acolo și când expiră apa asta o să fie apă cu valoare. Da, așa, urme de uzură destul de vizibile. Deci cumva alții nu au avut grijă de cameră și clar celor de la hotel nu le prea pasă de detaliile astea. Am văzut urme de uzură așa și la ușă și aici unde am pus trollerele. Ce să zic, dar altfel e curată camera. Începem treaba cum se cuvine. Ne-am cazat și fugim să mâncăm că suntem lihniți. Am găsit aici fix lângă hotelul nostru și lângă stația de tren este un restaurant foarte fain, așa apare, se numește Da Michel. Și mergem să Are mâncăm. notă bună și meniul arată super bine. Îl încercăm. Ce tare, bă, deci vezi aici frumos la fiecare produs cum arată. Wow, chiar șmecher. Deci nu degeaba are 4,5 din 8.000 de review-uri. O facem cum trebuie, ori o facem. Îmi pare rău, Adina. Scuze. Am început din start cu tiramisu. Ghiciți cine o să aibă 2 kg în plus la întoarcere. Nu trollerul. Nu uite. No, am mâncat la Da Michel. E foarte bun. Mega bun, deci am mâncat o pizza, o parmegiana, niște bruschete, 2 aperol cu un tiramisu. Tiramisu așa de bun a fost. 53 de euro, foarte bine cheltuiți, cu copertă, cu tot. Cea mai rapidă metodă de a ajunge din Mestre în Veneția e cu trenul. Și ne-am luat bilete de pe aplicația Trainline. Și ne costă 1,50 euro de persoană biletul până acolo, deci 7,50 lei. Super ok. Da? Ce? După ce frumos arată aici trenurile. Am văzut niște jeguri. Deci noi am mai fost în Veneția, eu am mai fost acum vreo 7 ani, am fost și Brigida Gen, eram paralel cumva, mă rog, în același autobuz, dar fără să vorbim. Și cred că eu mai fost acum vreo 15 ani, ceva de genul. Deci, dar am stat maxim o zi. Și de data asta am zis, hai să facem Veneția ca lumea, să ne luăm de aici un singur break, 5 zile. Doamne, asta a ajuns în Veneția și deja vrea o barcă. Iubire! Hai mă, numai ca să mă transporte. De unde să știu, draga mea, ragazzi? Gata, pentru astăzi ne retragem. Ne vedem mâine. Ne-am trezit, e un pic ceață, dar pare că se ridică și mergem din nou în Veneția. Probabil să mâncăm ceva, un mic dejun, undeva frumos. Uite, așa sunt firmele de curierat aici. Ce tare! Și ți-o lasă în fața ușii. Da, uite, acolo e delivery. Ce tare! Apoi, cred că o barcă din asta și-ar comanda Brighi zilnic dacă ar locui pe aici. Uite, degeaba se plâng curierii noștri că trebuie să urce un etaj, 2. Uite, aici treabă de curier. Da. Venim la cea mai veche cafenea din Veneția. Mulțumim, Mariciu. Mi-am comandat 2 cafele și 2 sandwich-uri croissante, ceva de genul de dimineață. E o experiență de altceva, dar prețul este pe măsură. Cafele, 2 sandwich-uri amărâte. No, știu că
Nu-i 5 și ce, dar toată chestia asta costă... 50 ceva de euro. Da, deci vreo 250 de lei, cu copertă vreo 300 de lei probabil. Da, veniți pentru experiență, pentru loc, dar altfel cu siguranță sunt locuri mult mai ok de Asta nu e mâncat. despre mâncare, adică e gustos, e chiar gustos, da? E despre experiență, despre a vedea cea mai veche cafenea, e foarte frumos înăuntru, servirea foarte bună. Clar că și prețurile pe măsură, e un loc turistic, e ca și cum un obiectiv turistic. Da, probabil cea mai cafenea din, de fapt, restaurant din Veneția. Asta e un cappuccino de 75 de lei, sau de vreo 60 de lei. Cred că și spumă o lingă, adică cană. E drăguț, dar e scump. Da? Na, toate cafenelele astea cu istorie, gen și în Ungaria, New York Cafe, are prețuri mari. Adică te aștepți când vii, nu te aștepți să bei cafea la 2 euro. Da, deci până la urmă 200 și vreo 60 de lei a costat toată schema. O experiență, e ca și cum am venit la un muzeu. E totuși o clădire din 1720. Să trăiască. Deci Brighi a făcut o schemă și a uitat acasă cică ochelarii ca să vină să-și cumpere de aici ochelari de soare, că o ieșit soarele în Veneția. No. Biserica din San Marco. Cam asta e coada. E frumos. Da, Brighi zice că e frumos, o cred pe cuvânt. Nu sunt interesat să intru și să stau la rând pentru o asemenea biserică. Prefer să mă uit la poze, aparent se stă și costă 3 euro. Cine vrea și are timp și astăzi e o zi în care nu sunt așa de mulți turiști și totuși e coadă. Și Brighi aici un loc lângă hotel San Moise. Hai să vedem dacă e gol. E un spot unde să stăm să ciocnim o felie de pizza. Să vedem cum e aici. Excelent. Uite ce spot aici au găsit Brighi. Uite că a venit hoțul de pizza. Mi-am lăsat și o pizza aici, m-am dus să iau camera. Direct aici a venit, ca să mi-l ia. Dar am atacat eu acest pescăruș. Uite. Da, deci aveți grijă la acești hoți, pe lângă cei români, acești pesc ucraineni sunt chiar prezenți. Am să ne luăm și doza de cultură pe asta și am venit la teatrul la Fenice, cel mai popular de aici din Veneția. Venis, mă rog, Venis. Și ne-a costat 12 euro de persoană. Am fac chestii interesante, cum că ăsta o ars prin secolul XVIII și acum adică l-au refăcut tot pe atunci. Și chestii foarte drăguțe, așa, tot e pe opulență, pe haură aici. Da, dacă vreți să luați și cultură, e fain. Cred că cel mai fain e să prinzi un spectacol de operă aici. Noi n-am prins, adică nu este pe perioada în care stăm noi aici, nu este. Da. Am fi venit, am fi vrut, da. Acum mai are să facem cel mai clasic club pe care îl facem când mergem într-un oraș nou. Merg la Pandora să-și ia Brighi un charm specific locului. Deci Brighi și-a luat gondola de acolo. Deci eu mi-am luat un amaretto și Brighi de classic. Mi-a costat aproape 9 euro, două din astea. 4,50 euro. Nici ce trebuie. Mega bun și tiramisu meu cu amaretto. Mamă, e din alt film, parcă. Nu zici că e tiramisu așa cu cafea. Sigur o să ne mai luăm. Da. Aproape că îmi pare rău pentru efortul
pe care l-am depus pentru sală, dar nu. Totuși nu. Acum nu vreau să fii rău, dar cât de trist trebuie să fii ca să vii în Veneția singur și să te plimbi singur cu gondola. Sărăcuța. Deci eu mă rog foarte mult, dacă sunteți la dietă sau faceți sală sau așa, nu veniți în Italia. Bine, să mâncăm, că n-am mai mâncat de mult. Aici la Da Michel, când mi-a plăcut tare și de data asta, uite, o să mănânc chestii de sală, să-mi iau niște somon. Deci nu glumesc, am dat pe bune, am dat comanda acum 3 minute și deja ne-a venit mâncarea. Brighișoara, niște paste interesante cu pesto și parmezan. Foarte mult. Și eu mi-am luat acest somon. Mă, Brighi mănâncă, să știți. Eu nu mănânc, numai când opresc camera. Clar am luat un tiramisu, că toate mesele se termină cu tiramisu aici. Cat pentru a doua oră aici la Da Michel. Foarte bună mâncarea, foarte rapid îți aduce comanda, foarte mari porțiile. Am plătit 55 de euro pe o porție de paste, o porție de somon, 2 băuturi și un tiramisu. Deci foarte bun și mie mi se pare super ok prețul. Suntem aici vis-a-vis de hotel. Acum mergem cu camera. Și ne culcăm, noapte bună. Cam asta a fost pe azi. Mâine cel mai probabil mergem în Murano, Burano, Tucano, Surano, Caprano. Bună dimineața! Mergem la micul dejun ca să nu mergeți voi. Glumim. Mergem să verificăm și micul dejun de la hotel, că, cum am zis, ne costă 12 euro de persoană. Mergem să vedem dacă e un mic dejun ok. Tot micul ăsta dejun a costat cât cafeaua de ieri la Florian. Deci ne-am cumpărat. Rolling Venice se numește pesul ăsta. Și pentru 72 de ore, dacă ai până în 30 de ani, adică 29 inclusiv, și eu încă am, te costă numai 33 de euro pentru 72 de ore de la momentul activării și te poți plimba cu waterbus-ul, poți să te duci în Murano, Burano și mai e și ceva, intră la muzeu. E cea mai ok variantă. Suntem la Murano Colonna și chiar când cobori aici jos, deja e o primă fabrică de sticlă de Murano, că na, oamenii nu stau pe gânduri. Deja fac sticlă. Poți să intri să o vizitezi. Hai să vedem. Nu mai mergem aici, că noi așa suntem. Păi da. Răzgândim. Da, eu sunt pe Google Reviews și am intrat și au 2,9 și gen, chiar aici am buz, adică... Deci am venit la un atelier de suflat sticlă. Începe turul la ora 1, avem de așteptat jumătate de oră, am plătit 10 euro de persoană și ne-a dat un tichet din ăsta cu 20 de euro. După ce se termină atelierul, putem să cumpărăm chestii de la ei din shop. Gata, am fost co-host. A fost fain. Foarte interesant, deci mai ales interesant. partea de confecționare, oamenii ăștia sunt niște artiști. Magazinul lor e foarte scump, mult mai scump decât ce găsești în... Adică aceleași obiecte, de exemplu cercei de sticlă de Murano, erau cu 15 euro mai scumpe aici decât în afara fabricii. Deci e cumva un scam, dar nu.
oricum trebuie să plătești intrare oriunde mergi și atunci Da. așa mai cumperi ceva. Noi ne-am cumpărat, ghiciți ce? O căpriță, am găsit o căpriță de sticlă micuță, drăgălașă, care cape în bagaj, dar au fost 30 de euro. Sunt convins că căprița respectivă o să o găsesc cu 10 euro oriunde. Practic am dat 10 euro în plus, dar aia dădeam și altundeva. În fine, acum fugim la Waterbus ca să mergem în Burano. Am fost în Murano, mergem în Burano, unde sunt căsuțele alea colorate. Hai că nici nu suntem mulți care trebuie să mergem în Burano. I-am pus să mâncăm, că ni s-a făcut foame, că e amiază și am găsit localul ăsta drăguț, cu review-uri bune. Un pic ospătarii sunt mai nașpuți, dar ne-am pus aici. Se numește Ristorante Pizzeria, are review-uri bune și uite ce view frumos avem. Stai așa. Negru ne-a adus tiramisu din start, ăsta se aduce la final, dar na, oamenii sunt foarte grăbiți aici. 2 years later, eu venit și la Brie Gnocchi. Eu între timp am început să sfințez din pizza mea. E bună pizza, e cinstit, așa. Cum e tiramisu? Bun, nu cel mai bun, dar bun. Da, pizza bună, gnocchi bun, dar așa, nu cele mai bune. E ciudat aici, să știți, parcă par un pic rămași în urmă. Cred că sunt aici stac pe insulița asta. De exemplu, la restaurantul ăsta abia știu engleză, adică ești plin de turiști și abia știi engleză, ceea ce în Veneția nu se întâmplă, deci de asta cred că un pic parcă sunt rămași în urmă. Deci cam atât ne-a costat treaba aici. Nu a fost scump, dar nici... Cum nu a fost, dar nici servire. Adică mi se pare că chelnerii sunt un pic sictiriți unii. Deci cărăm această girafă după noi. Glumesc, asta a fost în ghiozdan la mine, ca să facem un reel. Probabil o să-l pun aici să-l vedeți. Ce reel. Intrați pe Instagram ca să-l vedeți. Da. Sigur îi posta. Ca propătitul la mine, Brighi Cardoș la Brighi. Deci e așa de drăguț aici în Burano. E mult mai fain decât în Murano. E foarte drăguț. Bă, și eu stăteam să zic, bă, ce ne împiedică pe noi, domnul Șoș? Ce vă împiedică să dați ordonanță de consiliu prin care toate blocurile să fie vopsite într-o altă culoare? Și uitați ce frumos e. Vin la turiști. Da, mă. Foarte drăguț e. Și pocloșul ăla, domnul Șoș. N-ați putea frumos să faceți o mică Veneție la noi de Târgu Mureș frumos? Gondola. Da, ce m-aș plimba eu cu gondola? Inundăm și noi niște străzi, vă ajut. Eu dau drumul la apă de la etajul 3, așa se umple orașul nostru frumos de bărcuțe, dar nu se vrea, domnul Șoș. Nu vreți. Deci, ca să știți, Brighi așa că face casa, dacă aș lăsa-o. Roz. Și-a făcut și dormitorul, după aia cumva l-am redresat. Și-o revenit. Da. Da, în vlogul ăsta o să ne vedeți mâncând. Și mâncând și mâncând. Și la final mâncând. Obligatoriu să faceți insulele astea do it yourself. Nu vă duceți în nicio agenție, cu niciun fel de tur. Luați-vă voi bilete clasice de care v-am zis și stați Turul cât de vreți pe voi. Booking era 4 ore. Noi ne-am dus azi dimineață pe la 11 Da. și acum e 5 jumate și abia acum ne-am întors. Sună clopotele, e timpul să dați subscribe. Da, așa o să fim și noi la bătrânețe. Uite, tot cu stativ. Cu stativ, o să ne facem poze în fața obiectivului, o să ne pupăm, poate, nu știu, dacă nu ne cad danturile. După multe alte opriri de ciugulel și răcoriri, ne întoarcem acasă din nou cu trenul. Noapte bună!
e weekend, așa că tot globul pământesc e în Veneția. Deci am descoperit o pasiune în călătoria asta pentru locurile astea mici, în piețe din astea mici, restaurante din astea cu câteva mese, e foarte drăguț. Adică ne place mult mai mult decât locurile astea aglomerate de pe Grand Canal sau așa găsești niște piețe așa de faine în care e așa de fain să mănânci, e soare, lumea stă, povestește, e foarte drăguț. Eu căuta, cred că 3 zile pastea arabiata și cumva random am găsit aici. Spasele ei preferate. Erau paste cu roșu. Asta nu prea sunt. Da, nu prea fac oamenii din Deși astea. în zona Milano, peste tot găseam. Aici pare că nu. Nu știu dacă ne-am ales o zi bună să mergem cu gondola, e mega aglomerată Veneția astăzi, dar o să încercăm. Am găsit ceva loc unde pare că au review-uri bune, vă zicem dacă e ok sau nu. Mă, face chestia asta de 50 de ani. Da, exact. Mamă, foarte tare. Deci aici am fost cu gondola, nenea, ăsta e foarte drăgălaș. Și așa arată gondola în care am fost. Analia. Hei, cum a fost? Foarte drăguț și omul chiar a fost destul de serios, în sensul că ne-a dus de la și 4 minute și 31, de jur 25 de minute, 28 de minute, e ok. Ne-a povestit destul de multe chestii, oricum voiam să facem. Mă bucur că am făcut aici, au fost chiar un nene drăguț, un nene care face chestia asta de 50 de ani, drăguț. Deci o să vă pun aici pinul, cum se numește aici, de unde ne-am luat noi. Dacă vă vreți, vă puteți lua, dar e același preț peste tot. Contează poate omul care o să vă facă tura. Mergem să ne luăm doza de cultură. Ne-am rezervat 2 bilete la un concert la Biserica Vivaldi. Un concert Vivaldi. Da, cele 4 anotimpuri. Știți că dacă n-am găsit bilete la opera acolo la Fenis, totuși să mergem undeva frumos. Am găsit astea pe Get Your Guide și... Le-am luat cu vreo săptămână înainte. Ne-au costat vreo 250 de lei, 2 bilete, așa ceva. Asta e biserica unde o să fie concertul. Și aparent e coadă, dar noi ne-am luat biletele pe la amiază, așa că nu o să stăm la coada asta. Foarte frumos cântă maestru Alberto și cu gașca lui. Chiar a fost o seară faină, așa, plină de emoții. Și uite aici, hotel de lux. Ăsta ai noștri, stați liniștiți. Gata. Eliberăm camera de hotel, ne ducem bagajele jos și ne mai ducem o tură în Veneția până diseară. Concluzii despre hotel? Drăguț. Ne-am simțit bine. Uite, ca să mai rezisti prigii o zi de Veneția, au apelat la metoda fură Adidas și soțului. Chiar dureau picioarele după maratoanele făcute zilnic în Veneția. De la Italia. Mă gândesc cu tristețe la ziua de mâine, când îți trească zămâni, are orez cu pui, așa că mă răsfăț. Cât te costă să vii în Veneția? Bă, există și varianta destul de ok pe buget. Eu cred că
pentru 5 zile un maxim 1000 de euro. S-ar putea să vă încadrați, mai ales dacă stați în Mestre, unde am stat noi, și vă costă cam maxim 100 de euro pe noapte. Dacă faceți de acolo transportul în fiecare zi, deci 10 minute vă costă 3 euro încoace, 3 euro înapoi, ați mai pus 6 euro pe zi, mâncați încă de vreo 30 de euro împreună o masă, 40, depinde unde, nu mâncați în zona centrală. Eu zic că vă încadrați la chestia asta. De vizitat, asta ține strict de voi, sunt și chestii gratis de vizitat, sunt și chestii, să zic așa, mai costisitoare. Dacă sunteți împătimiți de artă, puteți să mergeți la o tonă de muzee, puteți să viziteți o tonă de biserici. Noi am fost mai pe chill, ne-am plimbat pe stăduțele astea pe care ne-am pierdut. Întrebarea dacă se poate sub 1000 de euro să facem un city break în Veneția, cu siguranță se poate. Mulțumim că ne-ați urmărit până la final. Știți voi, like și abonați-vă la canalul nostru că Mai vin. mai călătorim În 2 luni suntem înapoi aici. cu alte circunstanțe. treburi.